mâna sub plapumă. E urât și nu-i sănătos. Ce-o să iasă din el dacă atât le nevește? Scoală-te, băiete. Are 40 de ani și de-abia director administrativ la operetă. Pariez cu tine că practică jocuri urâte sub plapumă, de un singur. Aiurea! Nu vezi că mai e cineva acolo? Se pare că e o femeie. Ai nebunit? Băiat de 7 ani. Ieri mi-a șterpelit un zlot. Îl jupoi. Tot ieri am mâncat și zahărul din zaharniță. Îl jupoi. Dar are ședința de colegiu. Referat și coreferat. Mi-a șterpelit un zlot. Dacă mi-ar fi spus măcar. Tăticule, dă-mi zlot. Vreau să-mi cumpăr ceva. I-aș fi dat? Furtul trebuie pedepsit. Mai încet. Furtul trebuie pedepsit. Wow. Cu cine să semne? Cu cine să semne? Cel care din leagăn și hidra zdrobi va ști cât e tânăr să înjunghe centauri, pe cei chinuiți din infern i-o răpi și până la cer s-o înălța după lauri. Cel care din leagăn și hidra zdrobi va ști cât e tânăr să înjunghe centauri, pe cei chinuiți din infern i-o răpi și până la cer s-o înălța după lauri. Cel care din leagăn și hidra zdrobi va ști cât e tânăr să înjunghe centauri, pe cei chinuiți din infern i-o răpi și până la cer s-o înălța după lauri. Stai! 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 Cine trece? Stai că trag! Halt! Nu te preface că dormi! Trezește-te, băiete, când îți vorbește tata! Vorbește prin somn. Războiul ăsta groaznic. Vreau să mă socotesc cu tine, băiete. De ce ai mâncat zahărul din zaharniță? Vladi, nu eu. Nu mințiți, spune exact cum a fost. Ceva m-a îndemnat, tăticule, probabil un drăgușor. Nenorocitule, minți! Cum îndrăznești să spui tatălui? Nu te recunosc, băiatule. Domnule director, începe ședința. Dragii mei, am o consfătuire, auziți? Consfătuirea începe peste 2 ore. Trebuie să vă pregătiți. Imediat am să vă aranjez totul. Două pisici mănâncă purici, deloc nu veghează, copiii distrează. Idioți, ia război! Nu, domnule director! Prințesa de Monaco a născut 8 copii, iar acum în întreaga țară se organizează sărbări, festivități și așa mai departe. Din munții Tatra și până în Baltica învolburată. Dar de ce la noi? Prințesa trăiește în Monaco. Asta n-are importanță. Idioți, cretini, baborniți, ungași, găderași, astronauți, poiloniști, bigami, critici. Zac. Cele mai zac. Șefii guvernelor și șefii de state majore mi-au oferit toată duminica liberă. Pot sta tolănit să contemplu tavanul. Tavanul alb, mare, curat tavan. Dragii mai sunt șefii ăștia de state, poți să-ți petreci duminica liniștit. Treceam și am auzit cum ai strigat. Eu? Pe tine? Au trecut 15 ani de când ai plecat de acasă. N-ai dat niciun semn de viață. Ai lăsat ce Am avut. Ai spus că te duci după țigări. Am cumpărat țigări. 15 ani, Alexi. Ce mai faci? Ce mai spui? Cum te simți? Ceva? Să-ți spun un banc. Banc! Asta e nemaipomenit! Îmi spune un banc după 15 ani! Aș bea ceai. Ceai! Acum când vreau să mă răfuiesc cu toată viața ta! M-am înșelat cu tine, Henrik! Pe mine mă cheamă Victor. Victoria! M-am înșelat cu tine! Ești un porc și un parșiv!
vorbă, doar el e eroul principal. Și o să vorbească atunci. Liniște acolo, gură! În condițiile astea n-am să mai spun nimic. M-ai mângâiat pe piept. Trai ca un șarpe. M-ai sedus cu cuvinte frumoase. Cu cuvinte frumoase. Mi-ai spus să avem căsuță pe grădină. Doi copii, un băiat și o fată. Sfârșitul lumii. Și tu ai mințit. Nu e sfârșitul lumii. Olguța, nu știi prin câte am trăit. Abar n-ai cât de tare mă bucur că pot să stau tolănit toată duminica. Pot sta tolănit, pot să ascult muzică, pot să-mi tai unghii. Poate vii în pat să discutăm. Mă grăbesc. Merg la operetă. Am bilet! Niciodată n-am să-ți o iert. Lasă-mi ziarul. Ți-am povestit despre copii, despre viață. Cred că o să murim cu toții. Înainte de a fi umplute cu bere, sticlele trebuie bine spălate. Comercializarea berii dă numeroase ocazii pentru pungășii. Cum se poate, de exemplu, ca dintr-un butoi de 100 de litri să faci unul de 120 de litri? Foarte simplu. Ușor! În comercializarea berii întâlnim o lipsă flagrantă de răspundere. Asta trebuie lichidată. Trebuie pedepsiți. Despre ce vorbește? Despre bere. O fi în berea asta ceva alegorii? Ceva aluzii la conducere? Ceva subtexte? O fi eroul nostru? Skinner? Vorbește despre bere. În berea asta trebuie să se ascundă ceva. Păi, în bere puteți muște. Muște? Atunci e ceva. Ostii, pentru el berea e numai bere. Musca e numai muscă. Nimic mai mult. E vă miră? Asta nu e erou, asta e un tot. Unde or fi eroi de mult? Figurile legendare, prorocii, muscă în bere. Ce e asta? Asta e teatru pe măsura timpurilor noastre. Parcă timpurile sunt mari. Oamenii puțin mai mici. Ca de obicei, ca de obicei. Mere puteți muște, în asta ceva se ascunde. Am fost în pelerinaj pe la mănăstire. Pe urmă am trecut pe la timp. Drumul a fost infernal. Ce mai faci tu, Vlad? Adevărul e că nu prea fac nimic, unchiule. Nu ne-am mai văzut de multă vreme. Au trecut 25 de ani. Stai, unchiule. Precis te dor picioarele, doar ai mers 100 de kilometri. Unchiul meu drag, adevărat. Imediat o să-ți pregătesc un ceai și apă pentru picioare. Unchiul meu adevărat. Mă bucur atât de mult că m-ai vizitat, unchiule. Unchiul meu adevărat. O, unchiule. Pentru unchiul, cu unchiul, unchiul. O, unchiule. Se cade băiat. Îți mulțumesc, băiatule, pentru această ovație. Ce mai faci tu, Vladi? Nimic, unchiule, nimic.
Am vrut să-ți scriu, dar Sofia mi-a spus că ești bolnav și am crezut că ai murit. Habar n-ai cât de tare mă bucur că m-ai vizitat. Mai am mai văzut de 25 de ani. Dar dumneata ce mai faci? Trag și eu tare la vieții rusă. Ar trebui să te bucuri. Mustățile lui adevărate, cu picioarele lui adevărate, cu cuvintele lui adevărate, unchiul întreg adevărat, cu simțăminte adevărate. Doamne, unchiule, când mă bucur că m-ai vizitat. Ce mai faci tu, frate? Elena mi-a spus că ai fost la Paris? Am fost. Ei, și? Ce e pe acolo? Ce mai e pe acolo? Eu n-am să-l mai văd niciodată și mătușa ta e curioasă. Am să spun cu plăcere. Timpul nu ți l-ai pierdut, nu? Nu cred. Nu. Ei, și oamenii nevoiași, cum o duc acolo? Trăiesc și ei ca ceilalți. Trăiesc și ei ca ceilalți. Poate vrei o țigară franțuzească. Dacă-s franțuzești, iau două. Unchiule, la Paris am mai cumpărat săpun, apă de toaletă, parfum, cămăși, hărți, tablouri, ace, bolbe, pioneze, unchiule. Am cumpărat pioneze. Ei, și pe acolo, cum e cu arta, cu literatura, cu politica? Așa și așa, pestriță. Știi? Nu pot fi cuprinse ușor. L-am văzut în mărime naturală pe Napoleon, pe papă, pe regină. Toți în mărime naturală, făcuți din ceară. Parizienii mănâncă multă brânză, salată, beau vin. Mâncarea e sigur franțuzească. Orașul e, știi cum, unchiule, așa ca într-o ceață azurie, ca în spirit. Îmi par supărat. Ce ai? Ce te roagă? Știi ce, unchiule, n-are rost să mai vorbim. Am aplaudat, am strigat. Cum vine asta? Am aplaudat. Cum îți spun? Am aplaudat. Toți au aplaudat. Ce-mi pasă mie de ceilalți? Eu mă gândesc la mine. Copilul meu mai ești ca zi. Și Picasso a aplaudat. Unchiule, eu știu că au aplaudat mulți și apoi au uitat. Și acum îi preocupă doar mărcile mașinilor sau se distrează pe la balurile mascate. Numai eu simt într-una aplauzele acelea. Sunt în mine uneori, unchiule, aplauze frenetice. Aplauze. Aplauze, unchiule, aplauze. Sunt trist ca o biserică noaptea. Sunteți niște sfârșiți. Niște slăbănoși. Chei și despicați firul de păr în patru. Ce să mai zic eu? Aplauzele voastre înseamnă mai nimic. Țin minte că în timpul Rebeliunii ne-am întors la ciorba de roșii a comandantului nostru. Stai cum îi zicea La oare? ciorbă? Exact. Ferbea ciorba în cazan. Erau timpuri grele, fel și fel de tulburări, răscoale. Mai pe scurt, ferbea. Ciorba ferbea pentru toată compania în cazan. A venit la bucătărie să controleze. Noi l-am aruncat acolo și am pus capacul la cazan. Ofert împreună cu mustățile și pintenii și ordinile i-au ofert. Nici acum nu mă pot abține
să-mi aduc aminte. Ai o conștiință sensibilă. Dezvățe. Sunt trist. Sunt trist, unchiule. Dumneata știi, când eram copil, mă prefăceam în cal. Și cu coama ridicată, alergam prin curte sau pe stradă. Iar acum, cu toate că sunt directorul unei instituții, nu mă pot transforma în om. Gata. Te întorci. Toți te așteptăm. Și mama, și sora. Nu pot, unchiule. Nu vrei să te întorci acasă din lume. Nu. Încă nu te-ai săturat, n-ai suferit. L-ai înghițit destule. Unchiule, pofta vine mâncând. Când deschid gura, aș înghiți case, orașe, lumini, tablouri, cărți, opere de artă, piese de teatru, prune, pilule. Nu ne strângi bagajul. Am trebuit să facem împreună cu mine. Mâine dimineața ajungem. Nu pot, unchiule, am treburi de rezolvat, diferite treburi de rezolvat. Atunci eu mă duc. Dumneavoastră știți cine sunt eu? Cine sunteți dumneavoastră? Cine e el? Ce e el? Eu am mândria mea. Nu, domnule! Nu, domnule! Ești prea mic ca să-mi vorbești mie așa! N-am vrut să știu. Dacă aș fi știut, m-aș fi putut înșela. Dar sufăr. Eu sunt eu. Simt miros de vazelină, simt miros de lac, scânteală, literatură. Bobby, tu ești. Bobby! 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 La picioare? Bobby? Culcat? Am venit că e... Bobby? Aport? Bobby? Fă sluș! Bobby? Lapa! Pus dreapta, Bobby! Nu știu, nu știu. Dacă îi spui să suferi, suferă. Dacă îi spui să sari, sară. Știe chiar să-și citească, Bobby? Bonjour, je m'appelle Bobby. Comment t'appelles-tu? Ça va?
a obținut o medalie la expoziția câinilor de la Paris. Inteligent și merge bine. În treburile câinilor funcționează 4 factori. Pasiunea de a vâna, vântul, inteligența și mersul. Bobby, mergi. Bobby, simte bine cum, de unde și când bate vântul. Bobby! Bobby! Ei, îl luați? N-am bani, dar mușcă? N-are de... are limbe. Linge. Îl dau pe el șosetele. Bine. 4 factori. Pasiunea de a vâna, inteligența, Vrei ceva? O cafea mică și un coniac. Până acum ai băut coniac, cafea și ce ai făcut? Uite, mai bine bea apă. În apa asta s-a spălat pe picioare un om. Simplu. Un om cinstit. Bea. Gata, ajunge. Ajunge, Bobby. Ăsta e un leac pentru ăștia ca tine, ca noi. Imediat punem de cafea. E drept că n-am cafea, n-am nici bani, n-am nici cești, dar uite, pentru asta există suprarealismul, Poetica viselor. Metafizica. metafizica. 2 cafele mari. Trebuie să mă dezbrăc. Nu suport cabaret. Lepră, leprișoară, lele, lerișoară, lingură, limgrău, antrenor, tresor. Ce patâneală! De cerneală. Da, și dumneavoastră aveți 2 pete roșii. De sânge. Ce gust are sângele? Sângele de dușman n-are gust. Dar dumneata nu știi cum ai trecut prin război, vremea ocupației. Dumneata n-ai ținut în mână o armă? Datorită soției. Prin soție, cu soția, în soție, doar cu soția. Afară! Afară! Ești afară! Vai, dragă, știu! E mie! Eu lui! Știi? Când lui! Aici dragă, soțul meu! Prietena mea, scumpule! Corn de gardă, cosmetică, cosmic, copulație, marmeladă, marmură, martirologie. Femeia aceasta își iubește mai mult câinele decât un om. Și iubește câinele pentru că e al ei. Iubește un câine mai mult decât iubește un om. Și iubește mai mult imbricul decât întreaga omenire. Un câine sau un om? Ea iubește mai mult un câine. Idioți, hoți, foiletoni, cretini.
particulară. Cine v-a permis să intrați aici? Rușine. Așa de tânăr și te uiți după femei. Ești un băiețandru și te benoclezi după dame. Eu nu vă cunosc, doamnă. Dumneata, domnule, m-ai văzut făcând baie. Te benoclat la mine în baie. Domnule, Ieși. Da, într-adevăr, da. Mi-aduc aminte. Dar au trecut veacuri de atunci. Eu văd că ați ieșit din apă. Doamne, mergeți mai departe. S-a dus după cățala Zacopane. Cine? Soțul. Așa răsplată pentru tot, pentru toată viața. M-a luat așa cum a făcuse mama. Îți jur, domnule Ieși. Da. Mi-aduc aminte, într-adevăr. Dar ce-mi spuneți mie povești de-astea plebeice? Vulgare? Domnule, eu te știu de când erai băiețaș, îmbrăcat cu haine de marinar cu buler. Veneai cu sufertașul după smântână la prăvălia mea. Veneai la prăvălie, te vedeam cum băgai degetul în smântână și apoi lingeai. Doamne, au trecut veacuri de atunci. Ei, și ce? Ce? Băgai degetul în smântână, te benoclai după femei când ne scăldam. Și acum te întorci cu spatele la oameni? Tu, vașcă bătrân. Mormande slănină butoi de se. Da. Mi-aduc aminte. Aveam 15 ani. Tu pe atunci erai tânără și grasă. Erai albă și grasă. Ai intrat în apa neagră. Apa ți-a înghițit picioarele, burta, pieptul. Doamne, aș fi dat jumătate din viață, tot orașul, toată viața, să-ți ating sânul, să-ți ating proeminențele venere. Pe ce? Să-ți ating proeminențele venere care se ridica ușor în umbra coapselor, în puful întunecos. Ai intrat în apă. Apa s-a înroșit. Apa ți-a înghițit pieptul. Idiotul! Hoașco! Puteai fi pentru mine muzică, alea lactee, poame, literatură, muzică, grădină. Dar tu nu. Tu-ai păstrat totul pentru un hoț, un pungaș, un dobitoc, un cretin. Acum îți curg lacrimile pe mutra proastă. Ai lumânări la nas. Idiotul. Hoașcă. Puteai fi pentru mine muzică. Datorită ție mai să rămân sodomit. Știu că în ziua aceea era cât pe ce să violez albine. Cară-te! Cară-te că te ucid pe loc. Cară-te! Auzi? Cară-te! Închipuiește-ți, dragă! O roche cu mânecă kimono din stofă pepită. Corsajul are o platcă care pornește din față și se continuă până în spate. La acest corsaj se poartă o vestă albă din pichet cu culeri tare și fundiță. Fusta este puțin evazată, iar corsajul este de pichet alb, dar tu... În față fusta are două manșete. Da, sunt încheiate cu nasturi, dar tu nu înțelegi? Fusta are o cută în față. Da? Telefonează-mi neapărat. Neapărat să-mi telefonezi. Te rog, pa! Deci te sper pe mâini, domnule Ieși. Mi-am pus atâtea speranțe
vechea cunoștință. N-ai să refuzi să întinzi mâna unei femei părăsite. Dar ce-ți pasă, dumitale? În mine crește secreția de hormoni. Gonado, tropoizi! Așa, domnule Iurecicu. Am spus de atâtea ori ca pe mine mă cheamă Vladimir! Da, domnule Vladimirică, mă doare din ce în ce mai des capul. Am amețeli, dureri de articulații. Am remarcat-o în ultimul timp. Am început să apară tulburări digestive, schimbări în electrocardiogramă. Dar dumneata, domnule Vladi, ce mă sfătuiești să fac în situația asta? Mami! Mamico! Mamico! Mama! Mama! Mamico! Mama! Se mai schimbă lumea. Oamenii sunt absolut indiferenți la suferințele celor care îi înconjoară. Campania de recoltare a sfeclei de zahăr se desfășoară în condiții normale. Fă ceva! Mișcă-te! El zace, al timpul trece! Fă ceva! Zi ceva, fă să curgă acțiunea! Măcar în ureche scarpină-te! Nimic nu se întâmplă. Ce înseamnă asta? Îți mulțumim, Doamne! N-am chef de nimic! Din nou adorme! Ce să fac? Să mă scarpin? Asta mai e ceva! N-am chef. Pune și piesele lui veche, cineva visează, suferă, așteaptă! Cineva plânge, moare, cade de latul. Mișcă-te că o să îngrop teatrul! Spuneți că ar trebui să mă scarpin în cap, să casc, poate. Nu vreau. Circul puricilor joacă azi la el. De bine să mă lăsați în pace cu Hamlet. Lăsați-mă în pace, vreau să dorm. Eu voi pleca. Unde? Acolo. Sta, am bătat. Proștilor, lăsați-mă să dorm. Vreau să dorm, n-am chef de nimic. Nu vreau să mă scarpin, nu vreau să râd. Nu am chef de nimic, lăsați-mă în pace. Din nou să adormi? Ce înseamnă asta? Eu o să termin cu ei. De ani. Dar sub soare? Zaci sub soare. Da, da, roadeți degetele, roadeți degetele, mănâncă! Este o hrană foarte bună. Frații mei, generația mea, pe noi nu ne pot înțelege nici tineri, nici bătrâni. Noi toți am fost într-o întunecime groaznică acolo sub pământ. Nu ne poate înțelege nimeni. Dumneavoastră nu sunteți poloneză.
Nein. Meine Hobbys Reisen, Bücher, Theater, Kunstgewerbe. Ich suche auf diesem Weg eine Vermutigung und Charakterfeste. Ich bin Schlanke. Keine Modepuppe. Îmi pare bine, fără îndoială, dar trebuie să vă spun ceva. Du bist eine Blut. Aici nu e barul crocodil? Domnișoară, trebuie să vă spun că ați comis o greșeală. Aici e o locuință particulară, eu locuiesc aici. Oh, vă rog să mă scuzați, nu am observat. Domnișoară, să nu mă înțelegi greșit, să nu... trebuie să spun câteva lucruri. Am să-ți răpesc câteva minute. Eu am obligația să-ți spun, iar dumneata ai obligația să mă asculți. Te rog frumos să nu crezi că vreau să te răpesc și să te bag în pat. Vă rog să mă scuzați, nu am observat. Domnișoară, doamne, domnișoară, vă rog să nu mă înțelegeți greșit. Câți ani aveți? 18. Domnișoară, uite, eu am foarte mare încredere în voi tinerii, cu toate că ziariștii vă prezintă cretinizați. Cu toate astea, domnișoară, eu vreau să-ți spun că e bine că ai vârsta pe care o ai. E bine că ești așa cum ești, că e bine că zâmbești. E bine că ai ochi ce n-au văzut. Ce n-au văzut. Tatăl dumitale și cu mine am vânat prin păduri. Ați vânat? Vas! Pe noi înșine. Cu carabine, cu puști. Am vânat prin păduri. Acum e liniște în păduri, nu-i așa? E liniște. Noi toți acolo am fost într-o întunecime groaznică. Acolo sub pământ e groaznic. De asta vreau să spun, domnișoară, că în dumneata e toată speranța lumii. Și de asta trebuie să rămâi așa cum ești. Să zâmbești, să... Uite, eu doresc tineretului vostru, domnișoară, noroc. La fel cum doresc și tineretului nostru. Spun asta eu, fostul partizan polonez. Doamne, cum se termină totul atât de ridicol. Chiar nu e nimeni să înțeleagă. Nu e nimeni să înțeleagă ceea ce gândesc. Stai liniștit. Aceasta e camera ta. Masa acolo, iar șifonierul aici, mărul pe masă. Ți-e frică de mobilă, fraiere. Domnul acela nu va mai veni. Ți-e frică de scaune? De vocea tunzeană, de vocea de alături de minunezi. Sau poate vrei să te evidențiezi? Spește! Uite-te în ochii noștri. Nu te ascunde prin colțuri? Nu sta la perete. Nu-ți spune nimeni să stai la zi. Dă semn că trăiești. Dă semn că trăiești. Dă semn că trăiești. Vă rog să nu vă enervați. Vă rog să gândiți. El își dă examenul de bacalaureat. Dumneavoastră... Cine sunteți? El își dă examenul de bacalaureat. Examenul de maturitate. Bine, dar de ce astăzi? Am întârziat 20 de ani. Mai mult de atât nu se poate. Ce întrebări aveți? Diferite. Vă rog să vă pregătiți. Luați loc. Dumneavoastră chiar că ați întârziat. Tinere, ce îmi pot spune referitor la alipirea Rusiei roșii? Domnule profesor! Domnule profesor! Ce e asta? Mâna. Da, asta. Pumnul. Mână, pumn, mână, pumn. Cu mâna pot sugruma. Scriu o poezie.
pot să scriu o carte de bucate. Domnule profesor, acela ce e? Noastre. Guano, gumă, gropar. Puițat Gustav Gulden. Gumat, cum arabic, guta percă. Dar acela. Un măr. Ținian. Ținian. Pentru semnat, domnule. Un ziarist oarecare stă la fereastră. Roagă să-i acordați un interviu. Mâine. Așteaptă de ani trecuți. Înțelegeți, domnule, că în zilele noastre este extrem de importantă rapiditatea informației. Agenții așteaptă cele mai noi știri. Curiozitate. Mai am o singură întrebare. Domnule, prea târziu, poate mai încolo. Ați putea să-mi încomodate să dezloți? Nu. Sunt atât de obosit. De somnorat. Cred că mă va învăța. Da, era timpul. Vezi, Tadi, știi, Vladi, vreau să discut anumite lucruri cu tine. Vreau să discutăm ca între bărbați. Ai remarcat cu siguranță unele schimbări în organismul tău. Barba ți se îndesește, părul scade de pe cap, vocea ți se îngroașă și cu siguranță ai uneori vise. Dar când te trezești, te gândești la anumite lucruri. Îți mai aduce aminte? Nu! Da. Sigur că ți-aduci. Parcă ieri i-ai arătat fereastra prin care l-a aruncat baza. Baza! În casă la noi. Sărmane mai suntem noi, mamele. Vezi, băiatule, scopul vieții este menținerea vieții. Cea mai primitivă metodă de înmulțire este cea sexuală. Nesexuală. Înmulțire sau divizare. Vietatea se împarte în două. Sau crește pe un ugure care cade după un anumit timp, dând naștere la o altă vietate. Mie nu mi-ai spus niciodată asta.
De unde reținut este înmulțirea puricilor, care este necunoscută? Dar sunt de partenogeneză. Două pisici mănâncă purici, deloc nu veghează copiii, distrează. Acum să nu te aștepți la o descriere amănunțită a organelor genitale la greier, pentru că aceasta ar fi lungă și plictisitoare. Greierele, masculul, este înzestrat cu un organ muzical, iar femeia este înzestrată cu un organ auditiv, care este situat la picioarele din spate. Dar la unele lăcuste, numai masculii pot emite sunete. Să fie oare aceste sunete chemări ale dragostei? Nu știu. Cel mai bine, Vasile, nu te gândi la prostii. Cred că tata mi-a spus niște lucruri interesante. Deci tu ai da. Am și mamă. De ce râzi? De ce râzi? Nu mi te pot închipui sub formă de... Deci ai fost atâtica cât degețelul meu. Și după ce ai la țâță. Da, am să o distic. Și ai făcut răhăței mici și galbeni scutece? Da, mustața. Când ți-a crescut mustața? Și barba? Tot. Sărmanul, tată. Sărman. Hai că povestește-mi ceva despre bătrânul tău. Dacă tatăl meu ar fi fost capitan de vas, dacă ar fi avut țucal, coroană, sabie, da, el a fost un om simplu, cenușiu. Cum oamenii nu sunt cenușii. Dacă s-ar fi diferențiat puțin de oamenii ăștia simpli, cenușii, dacă ar fi fost astronaut, canibal, o lobrigidă, să fi fost ceva, dar el a fost un simplu funcționăraș într-un orășel de provincie, așa ca mine, ca tine. Suntem noi toți, de fapt. Oamenii ăștia simpli, cenușii, sunt dați uitării. Oamenii ăștia sunt uitați foarte repede. Plecați de aici și o să uitați de mine. De fapt, ați și început deja să mă uitați. Când eram mic, vreau să mă fac pompier, vreau să am toporaș, cască și vreau să salvez o fetiță mică din flăcări. Îmi imaginam că toată lumea venea la mine, îmi mulțumea, ne-am medalii în piept. E, când am mers la școală mai târziu, mi-am schimbat dorințele. Visam să devin poet sfânt, aviator, milionar. Iar acum? Acum? Acum am călătorit atât de mult până când am ajuns la mine. E acolo. Ce este acolo? Nimic. Totul trece prin exterior. Numai că acest exterior trece oarecum prin mine. Cel mai bine văd când țin ochii închiși. Cu ochii închiși simt adevărul. Cu ochii închiși simt căldură, dragoste, iubire,
Adu. Bărbați! Sunt teribil de copilăroși. Mereu vor ceva. Iar când își ating scopul, ajung la disperare. Se grăbesc. Omoară. Niciodată n-aș putea vedea în ei un embrion. Sunt neatenți. Nici unul din ei nu păstrează timp de 9 luni fructul trav. Ce bine că noi dăm naștere vieții! Ei sunt abstracționiști convinși. În asta e moartea. Cel care din leagăn și hidra zdrobi! Lăsați-l în pace! Domnule! Domnule! Domnule, aș putea să vă pun câteva întrebări? Dumneavoastră, mie? Secretara v-a amintit cu siguranță. Sunteți reprezentantul presei? Da, agenția noastră ar dori să aibă unele discuții cu anumite personalități, dar și cu oameni de rând. Domnule, aș putea ști ce scop urmăriți în viață? Domnule, eu l-am obținut, fără îndoială. Mi-e greu să spun. Da, dar sunteți mulțumit că trăiți? Da. Ce doriți să înfăptuiți, domnule? Ei, cu siguranță. De pildă mă gândesc să... Dar spuneți-mi, care sunt concepțiile dumneavoastră politice? Domnul, cine are la 5 dimineața concepții politice? Prima dată trebuie să te trezești, să te speli, să te speli pe dit, să te speli pe... Domnule, credeți-mi izbăvire! Da, nu. Curioasă întrebare. Dumneavoastră știți că în caz de război nuclear, omenirea o să dispară? Da. Iubiți omenirea? Nu. Știu. Domnule, veniți mai târziu, poate aflați mai multe. Prea multe n-am aflat. La revedere, domnule! La revedere! Idioții! Ia război! Nu, domnule! Prințesa de Monaco a născut 8 copii. Iar acum se organizează festivități, sărbări și așa mai departe, din munții Tatra până în Baltica învolburată. Dar de ce la noi prințesa trăiește în Monaco? Domnule, asta nu mai are importanță.
Thank you.